Te invit să urmărești seria Sufletul din spatele măștii, să te înțelegi, să te regăsești și să fii mai bun cu tine. Episodul 1. De ce purtăm măști? Ai venit pe lume cu totul deschis. Te-ai născut pentru a simți, nu pentru a te proteja. Dar lumea nu e mereu pregătită pentru un suflet deschis. Așa că, pas cu pas, ai învățat să porți o mască. Uneori era zâmbet, alteori era putere, tăcere, perfecțiune. Ai devenit ceea ce trebuia ca să fii iubit sau măcar acceptat. Și astfel, fără să știi, ai început să te pierzi în ceea ce păreai, în ce făceai, în ce arătai. Dar în tot acest timp, cine ai fost cu adevărat așteptată cu sub mască? Ce este masca? Masca nu este falsitate, este mecanismul tău de supraviețuire, este acel eu adaptat care a învățat să se ferească de durere, de respingere, de rușine, de gol. Ea apare de vreme, când ești copil și simți că emoțiile tale sunt prea intense pentru ceilalți, că dacă plângi ești slab, dacă ești furios ești rău, dacă ești vulnerabil ești în pericol. Așa că înveți să fii cum trebuie, să zâmbești când doare, să reușești când ești obosit, să taci când ai vrea să țipi, să îngrijești când tu însuți ești sfărâmat. În psihologie, aceste măști sunt răspunsuri adaptative la traumă. Masca războinicului când ai jurat să nu mai plângi niciodată, masca vindecătorului când prețuirea vine doar dacă dăruiești, masca perfecționistului când iubirea vine doar dacă excelezi, sau masca invizibilului când ai învățat că e mai sigur să nu fii. Toate acestea sunt strategii de a fi iubit, fără să mai fii tu. Care sunt semnele că porți o mască? Te simți deconectat, chiar și în prezența altora. Ai un gol interior pe care nu îl poți umple cu reușite. Zâmbești, dar nu simți bucurie. Ajuți, dar ești epuizat. Când rămâi singur, nu știi cine ești. Care este cheia amintirii? Masca nu trebuie distrusă. Trebuie privită cu blândețe, pentru că te-a salvat. Dar nu mai ești copilul care avea nevoie să se ascundă. Poți acum să te întorci spre tine, să întrebi: cine eram înainte să cred că trebuie să mă adaptez? Și închei cu o meditație pe care aș vrea să o facem împreună. Închide ochii, respiră și imaginează-te fără mască. Cum arăți? Ce simți? Ce ai spune? Cine ai fi dacă nu te-ai teme că vei fi respins? Poate acolo începe întoarcerea ta. Poate acolo începi să-ți amintești. Abonează-te dacă simți că te-ai regăsit în această șoaptă. Poate nu e întâmplător că ai ajuns aici.